Bun găsit! Pandemia ne-a afectat pe toți în egală măsură, însă cel mai mult am simțit lipsa petrecerilor, atât a celor organizate în familie sau a celor organizate de apropiații noștri, însă foarte, foarte mult am dus dorul petrecerilor de masă, a festivalurilor și lucrul acesta a afectat viața socială a tuturor. Însă, iată că 2021 ne-a oferit o umbră de speranță și se pare că în această vară, cu mici restricții, bineînțeles, putem să revenim la petrecerile sociale de care ne bucuram până în 2019. Și în acest sens, invitatul meu de astăzi, Andrei Popa, face în așa fel încât să creeze un festival de mare anvergură tocmai aici în Valea Jiului. Facem în așa fel încât să vină ei la noi, nu mai mergem noi la ei. Bun, Andrei, îți mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Bună, îți mulțumesc și eu pentru invitație. Chiar mă simt onorat că m-ai invitat să vorbim puțin despre aceste proiecte. Da, într-adevăr, a fost o perioadă foarte urâtă cu tot ceea ce a însemnat pandemia pentru toți și cred că ușor, ușor lucrurile încep să meargă spre bine. Adică, cred că asta sperăm cu toții. Asta sperăm și asta ne dorim, însă trebuie să se încheie toată această nebunie la un moment dat și ar fi bine să fie vara asta, începutul sfârșitului ei. Andrei, aș vrea să fac introducerea noastră în emisiune ca în filmele vechi românești și să te întreb cine ești și ce te recomandă. Da, păi eu sunt Andrei Popa, am 21 de ani, mă ocup de muzică de la vârsta de 4 anișori, am studiat pian, voce, chitară, am jucat și în filme muzicale, am făcut și cursuri de actorie, am fost pasionat și de ceea ce înseamnă producție de film, am și premii în domeniul filmului și al fotografiei. Deci, cam toată viața mea am avut legături cu ceea ce înseamnă divertisment și industria entertainmentului. A fost așa o latură care te-a atras încă de la 4 ani. Da, exact, exact. Părinții mei au văzut de la 4 ani că am inclinații spre muzică și așa a început tot traseul meu. Am peste 300 de premii naționale și internaționale. Felicitări! Uite, vezi, noi de astăzi vorbim despre cu totul altceva, însă ar trebui să facem o emisiune în care să vorbim de fapt despre atâtea premii pe care ai reușit să le dobândești la o vârstă foarte fragedă. Da, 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 da. Dar a fost o experiență frumoasă din care am avut foarte multe de învățat și cred că dacă nu s-a întâmplat tot ce s-a întâmplat, nu aș fi ajuns să am astăzi proiectele acestea. Spune-mi, te rog, de unde această inițiativă de a crea un festival în Valea Jiului? Consider că este o necesitate pentru zonă, pentru dezvoltarea turismului, pentru oportunitatea oamenilor din alte regiuni ale țării să vadă și zona noastră? Sau a fost cumva o cerere a celor care poate vin iarna și cunosc Valea Jiului și sunt tentați să se întoarcă și vara și poate că până acum nu au avut oportunități să facă ceva aici? Da, într-adevăr, zona noastră este foarte frumoasă, am spus-o și eu spun mereu. Eu noi personal, toți de aici o spunem, nu putem să spunem altceva. Eu personal iubesc Valea Jiului și e mult prea frumoasă ca să nu îi aducem încă ceva în plus. Adică lumea trebuie să fie adusă aici prin proiecte frumoase, pentru că oricine vine la noi în zonă, nu mai vrea să mai plece, adică se îndrăgostește instant. Și de ce să nu facem lucruri frumoase la noi în zonă pentru a crește acest potențial turistic, pentru că și această industrie a evenimentelor și a festivalurilor este este în creștere, este în trend ascendent. Și atunci eu am văzut că ar fi loc liber pe piață, mai ales că nu există niciun festival în România în zonă de munte. Și este ceva minunat să fii înconjurat de munți, de jur împrejur și să fii în acel vibe de festival. Avem la mare, avem în zona de câmpie, dar în zona de munte nu avem. Să știi că așa e, nu m-am gândit la asta până acum. Da, da, da. Și într-adevăr, turismul de iarnă începe să funcționeze tot mai bine la noi în zonă și de ce să nu vină și pe timp de vară oamenii aici pentru proiecte foarte frumoase.
normal, trebuie să ne implicăm și faptul că tu ești atât de tânăr și te implici într-un proiect atât de mare și încerci să inițiezi o chestiune de genul ăsta, ar trebui să fie un exemplu pentru alți tineri de vârsta ta sau chiar și mai tineri să se implice cât pot de mult în dezvoltarea zonei noastre, pentru că doar noi putem să facem asta. Exact, de foarte multe ori aud vorba cum că nu se face nimic. Păi da, în primul rând trebuie câteodată să ne facem noi oportunitățile și să nu așteptăm ca ele să apară. Așa este. Știu că voi, de fapt, ați inițiat un alt proiect. Totul a început în 2019 cu inițierea festivalului Arrival, care a avut piedici din cauza pandemiei și nu ați putut să-l mai organizați. Spune-mi ce s-a întâmplat, de fapt, cu Arrival. Exact. În 2019, spre final, a apărut ideea de Arrival. Când a venit pandemia, adică în martie 2020, stând foarte mult acasă și neavând foarte multe alte ocupații, am început să-mi reiau alte idei și mi-am adus aminte de Arrival, la care mă gândisem în 2019. Bine, nu știam că se va numi Arrival, dar da, știam de conceptul unui festival. Și am zis să-l reiau și să-l pun ușor-ușor pe foaie, să-l creez, pentru că acum am destul timp ca să pot să fac toți pașii necesari, pentru că un festival necesită cam minim un an de zile pentru a fi creat de la A la Z. Și bine organizat. Exact, pentru că mie îmi place să fac lucrurile perfect sau deloc. Adică vreau să fac lucrurile ca la carte și să fie profesionale. Nu vreau să fie niște chestii aruncate aiurea și de asta a necesitat foarte mult timp. Pur și simplu mi-am dat seama că acum am și vârsta necesară și am simțit că am maturitatea. Da, maturitatea necesară și răspunderea necesară pentru a-mi asuma o astfel de responsabilitate. Și ușor, ușor am început să-l conturez. Ulterior, mi-am dat seama că am nevoie de oameni lângă mine și am început să adun oameni de calitate în jurul meu. Și lucrurile au început să evolueze treptat. Înspre vară deja aveam numele de Arrival, știam cam ce vrem să facem. În vara lui 2020. Da, vara lui 2020 și noi ne pregăteam să facem ceva pentru 2021. Adică noi deja anunțasem prima ediție pentru 2021. Lucrurile mergeau foarte bine. Festivalul avea 40 scene, 32 de hectare, multe activități, parte de distracții, zonă de food, zonă de camping. Și trebuia să fie susținut unde? La Lupeni avem un teren de 32 de hectare la intrare, pe care urma să-l amenajăm tocmai pentru acest festival. Din păcate, din cauza pandemiei, creșterii cazurilor înspre iarnă, lucrurile începeau să devină tot mai incerte. Noi nu ne-am pierdut speranța și tot ne-am luptat ca să apară niște măsuri mai clare. Chiar prin primăvară lucrurile începeau să meargă tot mai rău și de-abia în luna mai, în ultima săptămână, au venit măsurile pentru organizatorii de evenimente. Noi chiar ne-am implicat foarte mult în ceea ce înseamnă discuțiile cu autoritățile ca lucrurile să fie mai clare. Noi, ca și organizatori de evenimente, am pierdut foarte mult în toată această perioadă și din punct de vedere al timpului și, desigur, nu eu personal, dar foarte mulți au pierdut financiar. Și guvernul nu a venit până atunci cu soluțiile, de-abia în luna mai și la noi ar fi durat cam 2 luni de zile doar construcția și amenajarea terenului. Chestie total imposibilă, deoarece era prea târziu. Da, festivalul era programat în august. Și atunci am luat cea mai înțeleaptă decizie să amânăm acest proiect pentru 2022 și cam asta a fost evoluția festivalului Arrival. Totuși, fiind vorba de un timp atât de scurt, cum ați trecut de la Arrival la Luna Fest? A fost o discuție internă cu tot stafful și am luat decizia că noi nu vrem să stăm un an degeaba și vrem să aducem și în acest an ceva oamenilor. Pentru că intro! Da, exact. Toată lumea aștepta proiectul Arrival. Chiar s-a făcut o mare, mare vâlvă, să zic așa, în jurul lui. Nu doar la noi în zonă, cât în toată țara deja se știa de brandul Arrival. Pentru că noi am țintit sus, din nou. Am zis, noi am țintit foarte sus, adică mi-am dorit ca Arrival să fie printre cele mai mari din țară. Și din punct de vedere al terenului este. Acum să sperăm că vom reuși și din punct de vedere al calității. Organizării și calității, exact. Și cumva noi aveam lucrurile deja create pentru Arrival și conturate și am luat o parte din logistica Arrival și din
relațiile pe care le avea Rival și parteneriatele pe care le avea și le-am transformat în Luna, un festival mult mai micuț, care n-are ca target toată țara. Este un festival destinat județului Hunedoara și județului... Unei regiuni mai, da, mai restrânse. Exact. Oricum, sunt bineveniți și ieșenii, dacă vor să, cum să nu, participe. Cu siguranță, cu siguranță. Cu atât mai mult să cunoască zona noastră printr-un astfel de festival. Da, însă nu va fi de mărimea acelui alt festival. Este mult mai micuț, dar am considerat că este bine să aducem și în acest an ceva oamenilor, pentru că, mai ales după un an de zile în care nu s-a întâmplat nimic, cred că este binevenit un eveniment. Un an antisocial. Da, din păcate, da. Spune-mi, ce înseamnă pentru voi Luna Fest? De ce Luna Fest? De ce nu Mountain Fest? Sau știu și eu să ne legăm în alt fel de regiunea în care ne aflăm? Da, ideea este că tot festivalul Arrival este conturat pe o tematică în care sunt incluse elemente de galaxie, de constelații, de planete. Este foarte fantasy ca și tematică. Așadar, Luna este un satelit a tot ceea ce va însemna Arrival în 2022 și Luna chiar se va transforma într-o scenă din festivalul din 2022. Mai mult de atât, chiar în perioada aceea 21-22 august va avea loc un eveniment unic care se întâmplă odată la câțiva ani. Mai exact, Luna Albastră se numește, nu va fi o lună albastră cum foarte multă lume crede. Pur și simplu sunt patru luni pline într-o singură vară. Chestie care se întâmplă odată la câțiva ani. Și astfel vom avea lună plină, dacă să sperăm că va fi și senin cerul în acea seară, ca lumea să se poată bucura de aceste două evenimente. De obicei, în luna august, în ultimii ani, am reușit să ne bucurăm de vreme bună, chiar și la munte, exact. Așa că poate aveți noroc și anul acesta. Exact. Data oricum a rămas aceeași, adică Rival trebuia să aibă loc între 20 și 22, luna are loc între 21 și 22, adică durează cu o zi mai puțin. Fiind mai micuț. Asta înseamnă că va fi într-un weekend, exact. sâmbătă și duminică. Sâmbătă și duminică o parte din zi sau va fi cu spectacole până seara, ziua de duminică? La asta mă refer. Va fi cu spectacol până în dimineața de luni, dacă așa. Este să luăm așa. Deci va fi și peste da, noapte. Da, și peste noapte. Peste nu noapte este în principal. Weekendul pentru bătrâni, nu? Da. E foarte bună perioada, că deja se încheie și concediile, lumea exact. Revine acasă, cine a vrut să meargă la mare deja a fost și atunci exact. Nu mai bine au timp să participe la un festival. Spune-mi, cum ați ales orașul Lupeni sau poate că orașul Lupeni v-a ales pe voi? Cum ați ajuns să faceți festivalul acolo? Festivalul a fost ales să fie acolo dintr-un simplu motiv. Acolo a fost terenul pe care ni l-am dorit noi. Adică am vizitat foarte multe terenuri de la noi din Valea Jiului și pur și simplu am avut o conexiune cu acel teren. Așa a fost să fie. Chiar în ziua aceea bătea și soarele pe teren. Adică toate lucrurile s-au aliniat la perfecție. Care se află unde? Acolo unde spuneai tu, la intrarea în oraș? La intrarea în Lupeni, da. Da. La intrarea în Lupeni, între Paroșeni și Lupeni. Se află terenul pe partea stângă, cum se vine dinspre Vulcan. Dinspre Petroșan către Lupeni, da, pe partea exact, stângă. Exact. Aveți acolo pregătit o zonă de prezentare pentru perioada concertului cu pancarde, cu reclame mari, încât cei care vin să găsească ușor locul? Sau cum v-ați gândit să expuneți zona exact unde va fi spectacolul? Vor fi utilizate mult mai multe variante de a arăta zona. Desigur, vom face și cu pancarde și... Pe site-ul nostru vor fi disponibile toate informațiile de a se ajunge acolo. Vom avea probabil și ceva transport în comun, specializat pe toată zona Văii Jiului, care să meargă direct pe teren. Adică vor fi mult mai multe soluții. V-ați gândit la toate, nu, nu da, v-ați exact, scăpat exact. Nimic. Încă un lucru foarte important, Rival Festival era un festival mult mai divers din punct de vedere al genurilor muzicale, deoarece acolo aveam cam orice gen muzical, aproape orice gen muzical, pe când la Luna vom avea doar muzică electronică. Spune puțin despre invitați. Avem aici în spate patru invitați care probabil vor fi principali, însă povestește-mi puțin despre ei și ce mai pregătiți pe lângă asta. Exact. Ceea ce se vede în spatele meu este primul anunț pe care l-am făcut în legătură cu artiștii care vor veni la noi la festival. Desigur, vor fi mult mai mulți față de ceea ce se vede acum, însă acesta este startul. Sunt niște artiști minunați.
Pascal ne va încânta și va veni chiar din Anglia. El este român de fel, dar va veni din Anglia la festival. Desigur, majoritatea sunt cunoscuți și Paul Damix este român, dar este un DJ foarte cunoscut. DJ Dark la fel, nici nu are rost să completez cu prea multe. Și Arias este o DJ-iță fată care va prinde foarte bine la public, știe să facă atmosferă foarte frumoasă. Mă bucur că mi-ai prezentat puțin despre fiecare dintre ei, deoarece mă gândeam că e clar că publicul țintă este cel care deja cunoaște invitații, 100%, însă da. poate că sunt tineri în zona noastră care n-au reușit să ajungă la un festival până acum și vor să vadă exact cum arată un festival și trebuie să știe câte ceva despre invitați Exact. ca să fie mai curioși să participe. Exact. Oricum, festivalul nostru este un festival de muzică electronică comercială. Nu suntem nișați pe un anumit gen mai underground, să zic așa, care nu este pentru toată lumea. Adică consider că ceea ce avem noi aici va fi chiar pentru oricine. Nu trebuie să asculte un anumit gen muzical ca să se poată distra la noi la festival. Va plăcea tuturor. Da, exact. Mi-ai spus că ați gândit acest festival ca pe un festival regional, care să targeteze locuitori din apropierea județului nostru, cât și din Exact. județul nostru. Însă, la ce vă așteptați ca și număr de participanți? Noi estimăm un număr de 3.000 de participanți pe parcursul acelor 2 zile de festival, la tot ceea Acela ce e va targetul fi. vostru? Acolo ar Da, fi cel da. mai confortabil financiar și organizatoric? Nu. Sau este loc și de mai mulți? Este loc și de mai mulți, oricum legea ne lasă până la 5.000 de persoane, dar noi am fi ok și cu 1.000 de persoane, teoretic. Mi-ai spus despre lege. Ce vă impune legea să faceți pentru acest spectacol? Însă, în ceea ce privește pandemia, adică nu vorbim despre securitate și chestiuni de genul ăsta, mă interesează care sunt ultimele vigori aduse de legislație. Știm sigur că în luna august vom avea voie maxim 5.000 de participanți care trebuie să fie ori vaccinați, ori testați PCR, ori testați rapid dintr-un centru autorizat, ori dacă au trecut prin boală și pot veni cu dovada. Cel mai probabil vom aplica certificatul verde care este acum Disponibil. disponibil, pentru că va fi mult mai ușor și pentru noi să verificăm ca toate informațiile să fie corecte. Odată având toate aceste lucruri pe baza cărora se intră la spectacol, participanții mai au obligația de a purta mască? În momentul de față, legea spune că da, ar trebui să poarte mască. Nu știm încă ce se va anunța de la 1 august, când vor veni noile legi. De aceea și la noi pe site spune că noi vom respecta toate normele în vigoare la data respectivă. Se pot schimba foarte Se multe pot într-o schimba și cu o perioadă zi de timp. înainte, Da, probabil. Și voi trebuie să le aplicați, chiar dacă sunt așa, exact. pe ultima sută de metri. Însă, în principiu, cine dorește să participe trebuie să știe care sunt liniile mari Da. cunoscute în momentul de față. Oricum, va fi foarte sigur din ceea ce privește pandemia, adică nu ne facem probleme că s-ar putea îmbolnăvi cineva la noi în festival. Sunt sigură, oricum este o perioadă liniștită și așa din punctul de vedere al bolii, deși mai vedem la televizor că parcă ar mai crește numărul cazurilor, oricum suntem bine față de Da, ce a da, da, fost da, da, acum 6 luni. Și să sperăm că lucrurile rămân acolo. da. Da. Spune-mi, te rog, ce organizați în afară de invitații voștri care vor mixa și se vor ocupa de distracție? Ce mai pregătiți pentru participanți? Poate că aveți variante de street food Da, sau exact. ce va veți amplasa efectiv în zona spectacolului? Eu mereu am spus că într-un festival este vorba despre o experiență. Și în Rival și în Luna Fest ne dorim să oferim o experiență completă, nu doar muzicală. Așadar, vom avea și parte de experiență culinară, în care vom avea mult mai multe food truck-uri, care vor avea feluri diferite de mâncare, specialități, adică lumea va avea ocazia să guste și să deguste foarte multe mâncăruri specifice din diferite zone, nu numai ale țării, cât și ale lumii. Vom avea și o zonă de parte distracții, vom avea zone de activări ale brandurilor care vor veni parteneri alături de noi în proiect. Deci vor avea foarte multe activități pe lângă spectacolul în În sine. sine.
cum am mai spus încă o dată mai devreme, v-ați gândit voi la toate, nu da. Le-ați lăsat așa în, da. În voia sorții. Spune-mi, unde vor sta cei care vor veni din alte zone decât din Valea Jiului? În Luna Fest nu avem un camping amenajat cum avem în Arrival. Pur și simplu mă bazez că Valea Jiului are destule locuri pentru ceea ce înseamnă Luna Fest din punct de vedere al cazărilor și cred că cea mai apropiată locație va fi stațiunea Straja. Cât și orașul Lupeni. Cât și orașul Lupeni și ulterior toate orașele din Valea Jiului, pentru că noi vrem să implementăm și în acest an un transport în comun pe toată Valea Jiului care să asigure lumea că poate veni liniștită la festival în Lupeni fără să aibă stresul mașinii și a locului de parcare. O să bea o bere liniștit, că au da, cu ce exact, să se întoarcă. Exact, exact. Adică, pur și simplu, de ce să aibă un stres al locului de parcare când putem oferi acest transport în comun? Vedem exact cum va fi acest lucru, încă nu este bătut în cuie, dar mai mult ca sigur vom avea acest transport. M-am gândit foarte mult că un astfel de proiect poate să și deranjeze. Poate să deranjeze poate populația orașului care a trecut un pic de vârsta de a merge la festivaluri sau care poate nu sunt la fel de open mind. Însă, noi doi știm clar ce înseamnă un astfel de festival pentru da. O regiune mică așa ca a noastră. Însă haide să dezvoltăm un pic subiectul, să înțeleagă toată lumea ce înseamnă să aduci 3.000 de oameni la un spectacol în Valea Jiului. Corect. Eu și când am creat Arrival m-am gândit foarte mult la ceea ce a însemnat Electric Castle pentru Bonțida. Era un sat în care lumea se ocupa cu activități normale dintr-un sat, iar după câțiva ani de Electric Castle, fiecare și-a dezvoltat niște afaceri foarte bune prin care și profitabile prin care au reușit să schimbe total viața și stilul de viață. Adică oamenii au înțeles, nici pentru ei n-a fost ușor să înțeleagă de la bun început, însă treptat cu anii pe care au trecut, ei au reușit să creeze tot felul de afaceri din care au putut să trăiască foarte bine. Adiacente festivalului. Exact. Și cumva îmi doresc ca lumea să facă acest lucru, nu neapărat pentru Luna Fest, pentru că e vorba de un festival mult mai mic, dar pentru festivalul care va veni la anul, ne dorim ca lumea să-și creeze tot felul de oportunități în jurul acestui festival, pentru că vom aduce multă lume aici care poate să cheltuiască bani în zonă și se vor aduce foarte mulți bani în zonă. Exact. Primul lucru este că vin bani în zonă. Exact. Exact. Ne ajută economic. Exact, nu vin bani doar la noi ca și festival, cât vine la toată economia zonei. Exact, multă lume și ea așa cumva o generație de hateri are impresia că dacă mă duc la festival o să se îmbogățească popa și cine știe, după aia și o mașină mai șmecheră ca mea, zic și așa. Însă fenomenul nu are legătură cu voi organizatorii, din contră, ajută foarte mult comunitatea. Exact. O ajută economic, pentru că vin bani din alte zone și se cheltuie aici. Ajută turismul. Horeca. Se ocupă locurile de cazare. Oamenii aceia au nevoie să mănânce dimineața, că poate în timpul zilei sunt la festival și stau acolo în zona amenajată de voi, însă dimineața mănâncă micul dejun în oraș, exact. Consumă o cafea, un suc, poate au nevoie să-și achiziționeze niște haine și atunci, din toate punctele de vedere, economic vorbind, vin bani în Valea Jiului. Exact. Lucru care nu poate să facă decât să ne ajute. Exact, exact. Și pe lângă asta, acei oameni care n-au mai fost aici vor cunoaște zona și dacă o luăm de la început, cine vine aici rămâne îndrăgostit de Valea Jiului, da. Așa că va reveni cu siguranță sau va recomanda altcuiva să revină în zona noastră pentru că e foarte frumoasă. Exact. Noi ne-am străduit foarte mult să promovăm Valea Jiului prin acest festival, chiar și dacă intră lumea la noi pe site-ul arrival.ro. O să vadă că avem o pagină dedicată Strajei, Lupeniului, Văii Jiului, adică încercăm să arătăm lumii cât de frumoasă este zona și ulterior vom încerca să arătăm lumii cât de frumoasă este zona și iarna, chiar dacă zona merge destul de bine și iarna, poate să meargă și mai bine și de ce nu sunt persoane care vor veni la noi la festival și vor dori să vină și iarna. Cu toată experiența ta de viață, deși parcă nu vine să cred că zic așa, având în vedere că tu ai doar 21 de ani, dar cu toată experiența ta în entertainment până în momentul ăsta,
Sunt sigură că ai participat la multe spectacole, la multe festivaluri. Ai un festival care este preferatul tău și care poate te-a inspirat în inițiativa acestui proiect și în curajul de a te arunca într-un proiect de asemenea amploare? Da, cum am spus și mai devreme, Electric Castle este modelul pe care îl vom aplica și la noi în zonă. Dar eu sunt fan al tuturor festivalurilor, nu numai de la noi din țară, cât și din afară. Cum ar fi Tomorrowland sau Electric Daisy, sunt foarte multe, oricum. Da, eu am exemplificat mai devreme Untold-ul. Untold-ul cred că este cel mai mediatizat de la noi din țară. Și cel mai mare. Și care cred că are deja un deceniu de experiență, s-a dezvoltat enorm. Da, 100%. Este cel mai mare de la noi din țară și nu numai. Adică este printre primele din Europa. Și este un lucru de apreciat. Și din nou, lumea trebuie să vadă cât beneficiu aduce un astfel de festival unei zone. Sper să vorbim și noi la fel despre Rival peste un deceniu. Doamne ajută să fie așa. Noi o să facem tot posibilul să ajungem măcar printre cele mai bune festivaluri din țară, dacă nu și mai bine. Spuneam adineori că ai 21 de ani, acum aproximativ 15 ani, în Valea Jiului s-a inițiat un proiect similar cu un festival care a avut, sper să nu greșesc, dar cred că 3 ediții, se numea DPV, DP Vale, și care avea loc în Petroșani, în zona Brădet. Am povestit puțin despre asta înainte de emisiune și mi-am amintit și eu cum promovarea lor se făcea în caravane prin oraș cu tiruri deschise unde puneau muzică și astfel invitau oamenii să participe. Însă atunci industria festivalurilor nu era cea care este astăzi. Da, atunci era o perioadă în care lucrurile de-abia începeau să apară. Atunci lumea ușor începea să înțeleagă ce înseamnă muzica trance. Cam aceea era zona în care se mergea în acea perioadă și era o comunitate care ușor creștea. Încă nu existau festivaluri, adică nu cred că existau foarte mari festivaluri. Poate că exista în perioada aceea Coachella, care este în America, dar nu erau foarte multe festivaluri de acest gen. Și ulterior lucrurile au început să evolueze. Erau, într-adevăr, eu nu am prins acest festival, adică probabil eram mult prea mic ca să știu, dar... Sigur ți-au povestit alții despre el. Mi s-a povestit de felul în care se mergea în caravane și mi s-a părut o idee foarte frumoasă. Am avut ocazia să văd așa ceva tot când eram mai mic la Liberty Parade. Era un festival organizat pe malul Mării. La mare, da. Și, din nou, acolo era tot experiența aceea de a merge în caravană până la festival și mi se pare foarte tare. Păcat că nu s-a mai ținut și acel proiect, deoarece era deosebit în toată atmosfera pe care o crea. El cumva a fost înlocuit cu altele, însă ce era lui era deosebit și da. O să rămână mereu acolo. Chiar am povestit cu foarte mulți oameni din industrie și parteneri care duc dorul acelui festival. Așa e, pentru că acum la mare sunt multe festivaluri, însă nu sunt de aceeași amploare cum era Liberty Parade acum, nu știu, probabil că 10 ani. Este Neverseeul, doar că este altfel gândit ca și concept de festival. Liberty Parade, dacă nu mă știu, ținea o singură zi. Da, așa e, ținea de dimineața, cred, de fapt 24 de ore. Da, cam așa ceva. Da, într-adevăr era alt concept. Crezi că vă puteți inspira ca și promovare din vechile festivaluri? Ceva ar putea să vă facă și pe voi să aduceți umbra aia de vechi, care totuși ar fi inedită și astăzi? Cu siguranță, chiar avem tot felul de discuții în ședințele interne, prin care încercăm să ne inspirăm din foarte multe locuri. Adică noi nu putem să mai dăm gaura la macaroană, deoarece e clar. Toate lucrurile au fost inventate. Important este să venim cu ceva al nostru și să-l facem special. Și de ce nu, dacă putem lua o idee care s-a folosit în trecut și nu mai este actuală astăzi, dar considerăm că poate avea succes, putem să o aplicăm. Spune-mi încă o dată cum pot oamenii să achiziționeze biletele pentru a participa la festivalul vostru, cam care este costul, dacă este doar pentru o zi sau doar pentru ambele zile, dăm tu toate detaliile vis-a-vis de intrare. Biletele se vând exclusiv prin rețeaua Ia Bilet și pe iabilet.ro, desigur se găsește și la noi pe site-ul lunafest.ro. Abonamentul de 2 zile în momentul de față costă 55 de lei. Deci este un preț, zic eu, destul de mic rezonabil pentru 2 zile, având în vedere că
Noi o considerăm ca o petrecere mai mare de 2 zile cu facilități de festival. Avem și abonamentele VIP, care sunt 250 de lei pentru 2 zile, doar că acolo sunt alte facilități, precum accesul pe o platformă separată în zona main stage, o platformă pe care va exista un bar VIP cu opțiuni premium, și mai au multe alte beneficii care se pot găsi tot așa la noi Pe pe site site unde se pot vedea sau pe toate. zonele de social media. Toate informațiile le punem și pe pagina de Facebook și pe pagina de Instagram. Da, în momentul de față acestea sunt prețurile. Ele vor crește treptat și chiar în perioada festivalului se vor putea achiziționa și de la intrare dacă își va dori cineva. Și tot în acea perioadă se va putea achiziționa și pe o singură zi, deoarece în acea perioadă vom afișa și programul pe zile al artiștilor. Dacă Deci, cineva reușește să ajungă doar duminică și nu poate veni de sâmbătă, se poate să exact. participe doar duminică și Exact, să-și dar doar în achiziționeze acea biletul de perioadă. acolo. Doar Am în acea înțeles. perioadă. Noi totuși sugerăm oamenilor să achiziționeze abonamentele la preț redus, pentru că probabil în acea perioadă o singură zi va costa mult mai mult decât abonamentul pe 2 zile în momentul de față. Spune-mi, în afară de faptul că voi vă străduiți să promovați în social media și în toate modurile în care mi-ai povestit tu anterior acest eveniment, faptul că ne-am întâlnit astăzi și încercăm să prezentăm oamenilor prin această ediție ceea ce încercați voi să faceți. Cum putem noi, ca și comunitatea Văijiului, să vă ajutăm să promovați acest festival și ce ar trebui să facă tinerii și nu numai pentru a face Luna Fest un festival reușit în 2021? Cred că cel mai important este să ne ajute prin a distribui tot ceea ce postăm noi, să și ia biletele, de ce nu la festival, să vorbească cu cât mai multă lume, poate cu și prieteni din alte zone, nu doar din Valea Jiului, care să fie atrași de acest festival. În mare parte este foarte important să fie cunoscut numele de Lunafest, așa că orice metodă prin care poate să anunțe acest festival este binevenită. În principiu, orice lucru mic poate să aducă un beneficiu mare. 100%. Așa că și o mică distribuire a evenimentului nostru contează. Eu sper ca în urma discuției noastre să avem acolo o mare parte din tineri care, deși au aflat deja de festival sau află acum, să dea un share și aștept să-mi dai un feedback să-mi spui dacă am avut Da. efectul acesta după ziua de astăzi sau nu. Încă o dată vreau să te felicit Mulțumesc frumos! pentru inițiativă, pentru implicare și pentru tot ceea ce tu împreună cu echipa ta reușiți să faceți și sunt sigură că festivalul vostru va fi un festival bine văzut. Va fi un festival la care vor participa toți cei pe care îi așteptați să participe și aștept o nouă discuție în care să-mi spui cum a fost. O să am curiozitatea să îmi povestești după ce se va încheia festivalul și toată nebunia de după, Da. cum s-au văzut lucrurile acolo și de la masa VIP. Da, Că da, o să fii da, da, da. pe acolo cu siguranță și de asemenea care a fost și feedback-ul celor care au participat. Cu siguranță ne putem întâlni și vom discuta chiar și de Arrival, pentru că din septembrie vom începe pregătirile pentru 2022, adică noi nu vom fi nicio Nu, n-ați perioadă în apucat pauze. să stați liniștiți, Da, nu mergeți în exact. vacanță, nu? Poate puțin în Poate puțin septembrie, așa, un pic în între septembrie. organizare și finalizarea festivalului, poate aveți și voi un pic de timp. Da, cu Oricum, siguranță. îți mulțumesc încă o dată și te Mulțumesc și aștept cu eu. drag și data viitoare. Mulțumesc frumos. Dragii mei, ce trebuie să învățăm de aici? Că ar trebui să ne implicăm mai mult, că ar trebui să fim mai curajoși în a ne implica în proiectele tinerilor și să avem deschiderea să vedem oportunitățile pe care ni le aduc astfel de evenimente. Până la Luna Fest, până pe 21-22 august, vă invit să vă luați bilete, să participați la spectacol și apoi să vedem dacă oamenii ăștia au făcut treabă bună sau nu. Însă, până la festival, noi mai avem câteva ediții în care să ne întâlnim, iar săptămâna viitoare, la ora 18:30, vă invit din nou să ne revedem aici la HD 365, pentru că eu voi fi tot croită pe povești.